Vă salut cu drag, oameni buni, eu sunt Jador și am un mesaj foarte important astăzi pentru voi. Te l-am deranjat pe un om pe care eu îl iubesc din toată inima mea. Ascultam piesele mele și aluna și Adrian, cântate de un alt solist, știi? Să-i dea Dumnezeu sănătate, să fie sănătos, să-i trăiască familia. E foarte frumos să le cânte, dar măcar să anunți, mă, nu poți să zici că le, să zici tu, asta le-am făcut pentru sufletul meu. Că le-ai făcut, că mă pat să arăt să moară mama câtă nesimțire. Din inima mea pentru voi! Îmi cer scuze față de tine, Florin Salam, iartă-mă dacă te-a deranjat că ți-am cântat melodiile. Eu ți le-am cântat pentru că te iubesc, pentru că sunt fanul tău, pentru că te ascult dintotdeauna. Pentru mine ești o legendă. În legătură cu discuția asta, discuție cu ce apare pe aici pe internet în legătură cu mătrul meu Salam și cu Jador, vă dați seama că pentru niciun solist nu e o supărare să-i cânte altcineva melodiile. Din potrivă, e o mândrie asta. Și voi, și mai ales tu, Jador, te victimizezi prea mult. Iartă-mă, Florin, că ți-am cântat melodiile și lumea a zis că vai ce frumos a vorbit Jador și ce educat e, că ia uite ce frumos a răspuns el. Nu! S-a supărat că ai zis că ai vrut să dai de înțeles că sunt melodiile tale, că poate generația asta nouă, ei nu știu poate melodiile alea vechi. Alu, cu mătru Salam și la generația aia care e de atunci. Nu ți-a nimeni capul după umeri. Nu că vă, îmi cer scuze la tine, Salam, că ți-am cântat melodiile. Cum ar veni el, de-aia s-a supărat, nu? Cu mătru a vorbit exact punct și virgulă. Probabil când veneam eu la concerte pe acolo, venea mai câteva la concertele mele, sunt sigur. Dar venea ca fan, nu ca... E, boai! Mi se pare că subiectul s-a dus dintr-un subiect profesional legat de muzică într-un subiect personal legat de mama mea. Și anume, mama mea a fost comparată cu o fană de-a lui Florin Salam care vine la concerte și niște semne obscene pe acolo. Eu îmi dau seama și toată lumea își dă seama. Mama mea este o sfântă, Florin Salam, mama mea este o sfântă care a crescut 5 copii. Vai de capul ei! Eu nu pot să stau ca să calce cineva demnitatea în picioare. E vorba despre mama mea aici, da? Tu m-ai făcut să vorbești ceea ce am spus și dacă ai luat foc pentru mama ta, e foarte bine că ai luat foc pentru mama ta. Eu îmi cer scuze la mama ta și la familie. La tine nu. La tine nu. La familia ta îmi cer. Pentru că tu m-ai făcut să vorbesc așa. Tu ai zis că sunt melodiile tale. Cum ar veni, am făcut melodiile astea pentru sufletul meu. Din inima mea, pentru voi! Poți cum spune. Domnule, tu ești de seamă cu tata, adică cum ar veni, suntem la trecuți. Nu mă-s de seamă cu mata, nu cu tatăl. Nu stai să dau explicații, că nu... Florin ar trebui să se bucure, că noi suntem niște copii care îl ascultăm, îl iubim, îl iubesc. De când sunt copil, aceeași vârstă cu tata, noi îl iubim. Suntem fanii lui. S-a supărat. Lasă, că oamenii se mai supără. Vezi ce șanse sunt acum? Să vorbească cu oricine, cu oricine așa, bang, bang. La egal. Da, mă, da, și Gabi, voi nu poți să... Uite, să vorbească cu Trump. Vreau să-mi cer iertare la oameni, că poate am greșit să moară mama dacă nu spun din cauză. La ce mod am greșit? Că am avut atitudinea asta la ce s-a întâmplat. Dar normal eu, cum a fost subiectul, cum a fost întâmplarea, eu aveam dreptate. Numai că trebuia să știu să procedez altfel. Tu m-ai învățat de bine. Dar am și eu atâtea pe capă ferare și nu mai suport la oricine să zică ce vrea. Tu înțelegi că... Da, mă, dar știi cum se vede? Piată, îți zic eu, vorbă. Și cum se vede? Zim, te rog din suflet, că nu e. Știi cum se vede să bagi în seama așa ceva? Așa. Exact ca o piată. Ești la o curcă de ogari și tu ești un ghepard. Păi tu mai ai de demonstrat ceva, tu ești nebun. Tu fugi cu 100 și ceva la oră, mâncați și gurata, când aia cu 70. Ai, și cu 70 ajutați. Nu ai de demonstrat la nimeni nimic. E loc pentru toată lumea. Și să fim mai buni, să trăim mai mult cu toții, că asta e important. Și ai dreptate mare, ai dreptate că... Dar ce vrei, bă, am prea multe pe cap ca să... În primul rând, eu n-am cerut decât respect. Gata, am înțeles. Uite, procedez altfel de acum încolo și mai bine mai cu acordeonul lângă tine. E țigan de-al nostru și el, știi ce zic? Da, mă, n-am nimic cu el, bă, să-i dea Dumnezeu sănătate, bă, omule, să aibă parte de bucurii, să se bucure de fapt, să-mi cer scuze la măicuța lui, la tăicuțul lui, că el m-a făcut să vorbesc așa. Îmi cer scuze, uite, na, eu îmi cer scuze la părinții lui. Ești numărul, asta înseamnă.
să fii șmecher. Tu n-ai cum niciodată să-ți cadă coroana, că coroana ta e crescută din cap. Al ăștia e pusă. A ta e crescută de aici, din cap. N-ai cum. E crescută, e ea. Și ce zic? Că alții se mai victimizează, că mai fac și ei, că mai zic și ei, că mai cutare. Aia e, să fie sănătoși.